Tu, hai mai aproape, ai văzut raportul cripto pentru trimestrul 2 2024? Dacă nu, hai să-ți arăt cifre, date și grafice pentru performanța criptomonedelor în ultima perioadă. Bine ai venit la Crypto aici, eu sunt Xenia Melisa și astăzi o să discutăm despre raportul Crypto în Q2 2024 realizat de către Binance. Am extras informații importante și ușor de reținut și înțeles pentru toată lumea. Vă vine să credeți că a trecut deja și trimestrul 2? Aici chiar avea dreptate. Timpul este relativ. După ce a fost aproape de a atinge noi maxime istorice în primul trimestru al anului 2024, capitalizarea totală a pieței cripto a pierdut o parte din aceste câștiguri în trimestrul 2, înregistrând o scădere de minus 14,4% încheiând luna iunie la o valoare de 2,43 trilioane de dolari. Trimestrul al doilea din 2024 a dus mult așteptată a patra înjumătățire a Bitcoinului, care a avut loc fără probleme. Fiecare înjumătățire marchează ceea ce comunitatea cripto consideră a fi o nouă eră, deși reacția pieței la aceste evenimente a fost în mare parte discretă. După entuziasmul din primul trimestru, alimentat de aprobarea ETF-urilor spot pentru Bitcoin în SUA, al doilea trimestru s-a dovedit a fi unul volatil atât pentru Bitcoin cât și pentru piața cripto în ansamblu. Totuși, asta nu înseamnă că trimestrul a fost lipsit de evenimente. Raportul nostru detaliat despre industria cripto în Q2 2024 acoperă totul, de la peisajul pieței cripto la analize Bitcoin și Ethereum, explorând în detaliu ecosistemele finanțelor descentralizate, DeFi și tokenurile non-fungible NFT-uri, precum și evaluarea performanțelor schimburilor centralizate CEX-uri și descentralizate DEX-uri. Știți deja că anul 2023 a fost grozav pentru cripto, nu-i așa? Ei bine, 2024 a continuat pe aceeași linie, ba chiar a crescut puternic. Piața totală a criptomonedelor a ajuns la o valoare uriașă de 2,27 trilioane de dolari. Da, ați auzit bine, o creștere de 37,3% de la începutul anului. Dar stai, prima parte a anului a fost cea mai tare, cu o creștere de 60,2%, în timp ce al doilea trimestru a fost un pic mai dur, cu o scădere de 14,3%. Nimic de panică, însă asta este ceva normal în piața cripto. Acum să trecem la jucătorii mari, Bitcoin și Ethereum. Bitcoin a continuat să-și crească dominanța după al patrulea halving și lansarea protocolului RONS. Și ghiși ce, ETF-urile spot din SUA au atras peste 14 miliarde de dolari. Ethereum nu s-a lăsat mai prejos. Cu o explozie în restaking și o actualizare majoră, EIP 4844, BNB Chain și Solana au continuat să inoveze, așa că dacă sunteți fani acestor criptomonede, fiți pregătiți pentru noi surprize. Dacă sunteți interesați de Layer 2-uri și cine nu ar fi, 2024 a fost anul airdrop-urilor. Proiectele Zero Knowledge au fost în prim plan, atrăgând un capital imens și ridicând valoarea totală blocată în Layer 2-uri la 43 de miliarde de dolari. Și toate acestea în doar 6 luni. Deci dacă nu ați prins un airdrop, poate că ar fi timpul să vă aruncați o privire. Și nu putem uita de DeFi. În 2024 am văzut o creștere uriașă a valorii totale blocate, care a ajuns la 94,1 miliarde de dolari. Practic, aproape fiecare sector DeFi a avut de câștigat, adăugând pe blockchain lucruri pe care nu ne-am fi imaginat că le vom vedea vreodată. Știți ce e interesant? Piața stablecoin-urilor și-a revenit spectaculos, aproape de vârful din 2022, cu o capitalizare de 161 miliarde de dolari. În același timp, NFT-urile au avut o perioadă mai complicată, dar nu e totul pierdut. Deși prețurile au scăzut, Bitcoin NFTs și-a menținut popularitatea. Gamingul Web3 a început anul tare, dar al doilea trimestru a fost un pic mai dificil. Totuși, numărul de utilizatori a crescut, așa că nu renunțați încă la jocurile blockchain. Meme coins, inteligența artificială și rețele de infrastructură descentralizate, DePIN, continuă să capteze atenția investitorilor și a comunității. Suntem la jumătatea lui 2024 și credeți-mă, ce urmează va fi și mai interesant. Sunt 6 teme majore pe care le urmărim cu mare interes și vă recomand să rămâneți pe aproape, pentru că veți vedea lucruri extraordinare. Bitcoin a început 2024 în forță. După al patrulea halving din aprilie, recompensa minerilor s-a înjumătățit la 3.125 bitcoin per bloc, dar asta nu a încetinit deloc creșterea. În plus, aprobarea ETF-urilor spot în SUA a atras peste 14,7 miliarde de dolari în cripto.
Cu o dominanță de peste 53%, Bitcoin continuă să fie liderul de necontestat al criptomonedelor. Ethereum nu rămâne nici el în urmă. Anul acesta, restaking-ul a fost una dintre cele mai mari tendințe, cu platforma EigenLayer în frunte, acumulând peste 14 miliarde de dolari în valoarea blocată. Această tehnologie permite utilizatorilor să-și maximizeze câștigurile prin securizarea mai multor aplicații cu aceleași tokenuri blocate. În plus, Ethereum a introdus EIP 4844, o actualizare care a redus drastic costurile tranzacțiilor pe Layer 2, făcând rețeaua și mai accesibilă. BNB Chain continuă să se dezvolte într-un ritm rapid. OP-BNB, soluția Layer 2 a BNB, a demonstrat deja capacitatea de a procesa până la 5.000 de tranzacții pe secundă cu costuri aproape inexistente. Mai mult, BNB Greenfield, platforma de stocare descentralizată, a fost lansată cu succes, oferind noi modalități de a gestiona și proteja datele. Și dacă ești fan al meme coinurilor, BNB Chain este locul unde se întâmplă magia. Cu inițiative precum Meme Innovation Battle sau Airdrop Alliance, comunitatea are parte de noi oportunități de a explora și de a inova în acest spațiu. Solana a avut un an spectaculos, devenind un hub central pentru meme coinuri și dApps. Platforme ca Pump.Fun au făcut posibilă creșterea și tranzacționarea meme coinurilor în doar câteva minute, ceea ce a atras o mulțime de utilizatori noi. În plus, proiectele DePIN, cum ar fi Helium, continuă să dezvolte rețele descentralizate pentru infrastructuri fizice. Solana a introdus recent și Blinks, o modalitate revoluționară de a integra acțiuni blockchain în orice platformă care poate găzdui un link. Atenție! Imaginează-ți că poți vota, dona sau tranzacționa direct din feed-ul tău de pe rețelele sociale. Minunat! Gândește-te la Layer 2 ca la un upgrade pentru blockchain-ul Ethereum, de exemplu. Ai avut vreodată probleme cu tranzacțiile lente și scumpe pe Ethereum? Layer 2 este răspunsul. În 2024, valoarea totală blocată în soluțiile Layer 2 a crescut cu 90% doar în primele 6 luni. Nu este de mirare, ajungând la 43 de miliarde de dolari. Da, exact, cifrele sunt uriașe și ghiși ce? Tranzacțiile sunt acum mai ieftine ca niciodată datorită unor actualizări super smart. Vreau să știu de la voi, ați avut vreodată probleme cu taxele mari pe Ethereum? Spuneți-mi în comentarii, chiar sunt curioasă. Acum să vorbim despre campionii Layer 2, așa numitele Optimistic Rollups. Sună complicat? Ei bine, nu este. Sunt doar niște soluții care fac tranzacții mai rapide și mai ieftine. Arbitrum este lider aici, cu o cotă de piață de 33,7%. Și ce este ce mai tare? Aceste platforme nu doar că funcționează bine, dar aduc și o grămadă de proiecte cool, cum ar fi ApeChain și AnyChain, care sună ca niște locuri de joacă perfecte pentru gameri și iubitorii de NFT-uri. Apropo, dacă ești gamer sau colecționezi NFT-uri, ridică mâna sus în comentarii. Sunt curioasă câți suntem, vreau să văd câți suntem. Avalanche a lansat Teleporter, un protocol de comunicare între subrețele facilitând transferul de tokenuri și mesaje. Cosmos continuă să se concentreze pe securitatea partajată, iar Tron rămâne un lider în soluții de stabilire a monedelor digitale, fiind gazda peste 50% din toate USDT-urile emise. Trebuie să vorbesc și despre Base, pentru că e pur și simplu spectaculos. Acest Layer 2 a fost lansat de Coinbase și în doar un an a devenit un favorit cu peste 1,5 miliarde de dolari blocați în proiecte super interesante. Și ghiși ce? A devenit cel mai profitabil Layer 2 din 2024 cu venituri de peste 42 milioane de dolari. Cine de aici a investit în meme coinuri? Îndrăzniți să vă arătați în comentarii. Dar stai că nu am terminat. Mai sunt și ZK Rollups, un alt tip de Layer 2 care promite să fie mai rapid și mai sigur. ZK Syncera și Scroll sunt două exemple care au venit un an foarte bun. De fapt, ZK Sync a lansat recent propriul token, ZK, și a avut un succes destul de mare. Anul 2024 a început bine pentru DeFi. După un 2023 mai liniștit, piața cripto a revenit puternic, iar DeFi nu a fost lăsat în urmă. Valoarea totală blocată în DeFi a crescut cu 72,8%, ajungând la 94 miliarde de dolari. Asta înseamnă că mai puțin bani ca niciodată sunt blocați în proiecte DeFi. Sincer, mă așteptam la o creștere, dar 72,8%, wow! Dacă nu ești deja implicat în DeFi, poate că acum e momentul să arunci o privire mai atentă.
Cu toate acestea, un lucru interesant s-a întâmplat. Deși TVL a crescut, dominanța DeFi, adică procentul din piața cripto deținut de DeFi, a scăzut puțin la 3,9%. Ce înseamnă asta? Înseamnă că deși mai mulți bani intră în DeFi, valoarea pe piața acestor proiecte nu a crescut la fel de repede ca restul pieței cripto. Și cu toate acestea mă întreb de ce nu vedem aceeași creștere și în valoarea pieței. Poate că investitorii sunt încă precauți sau poate că pur și simplu piața cripto s-a diversificat foarte mult. Oricum ar fi, DeFi rămâne un jucător important. Ethereum rămâne regele DeFi. Nu e surpriză că Ethereum rămâne regele DeFi, deține acum 61,9% din TVL-ul DeFi, ceea ce reprezintă o creștere față de începutul anului. Deși alte lanțuri, cum ar fi Solana și Avalanche, au câștigat teren, Ethereum a reușit să mențină poziția de lider. Și dacă te gândești că Layer 2 nu au nimic de spus aici, te înșeli. Layer 2, precum Blast și Arbitrum, câștigă din ce în ce mai mult teren. Volumele tranzacțiilor pe exchange-uri descentralizate au crescut enorm în acest an, atingând un vârf de 266,9 miliarde de dolari în martie. Solana și Base s-au remarcat prin creșteri uriașe ale volumelor de tranzacționare, în mare parte datorită tokenurilor Memecoin. Un alt subiect fierbinte în DeFi pentru 2024 este restaking-ul. Cu o creștere de 1288,8%, restaking-ul a devenit al patrulea cel mai mare subsector DeFi, cu 18,6 miliarde de dolari blocați. Dacă nu ai auzit de restaking, este momentul să te pui la curent, pentru că s-ar putea să devină următoarea mare tendință în DeFi. După o perioadă de contracție, piața stablecoins a început să se redreseze în 2024. De la începutul anului, capitalizarea de piață a stablecoins a crescut cu 23,3%, ajungând la un impresionant 161 de milioane de dolari. Asta înseamnă că suntem la doar 14,5% distanță de vârful atins înainte de prăbușirea Terra USD din aprilie 2024. În prezent, piața stablecoins este dominată de doi jucători principali, Tether USDT și Circle USDC, care controlează împreună aproximativ 90% din piață. Tether continuă să fie lider, dar ați observat, market share-ul lor a scăzut ușor de la 70,3% la sfârșitul lui 2023 la 70,0% în iunie 2024. Pe de altă parte, USDC a înregistrat o creștere a capitalizării de piață cu 32,8%, ajungând la 31,9 miliarde de dolari. Nu doar USDT și USDC sunt în prim plan. Avem și alte stablecoins care încep să atragă atenția. De exemplu, USDE de la Itina a avut o creștere impresionantă și este acum al patrulea cel mai mare stablecoin. De ce? Pentru că USDE a reușit să capteze interesul pieței datorită randamentului său atractiv și strategiei eficiente de airdrop. Ce părere aveți despre stablecoin-urile emise de companii mari precum PayPal? Eu cred că ar putea schimba puțin dinamica și regulile jocului, ar putea aduce milioane de utilizatori în ecosistemul cripto. Tu ce părere ai? Lasă-mi în comentarii. Să fim sinceri, piața NFT-urilor a avut un parcurs dificil în ultimii ani. După ce a atins un maxim de peste 23 de miliarde de dolari în 2021, vânzările au început să scadă considerabil. Chiar și colecțiile iconice, precum CryptoPunks, au suferit, cu prețul lor scăzând de la aproximativ 54 de ETH la 28 ETH în acest an. Unii spun că meme-coinurile au devenit noua formă de speculație, fiind ușor accesibile. Da, NFT-urile nu mai sunt în vârf, dar asta nu înseamnă că jocul s-a terminat. Ce părere aveți? E doar o pauză sau se întâmplă ceva mai profund? Viitorul SocialFi, Web3 și socializarea. În lumea rețelelor sociale, aplicațiile Web3 au devenit tot mai populare, promițând mai mult control pentru utilizatori, posibilitatea de a combina diferite funcții și protecție împotriva cenzurii. Lens Protocol și Farcaster sunt două dintre cele mai importante proiecte din acest spațiu, fiecare având propriile inovații și caracteristici unice. În prima jumătate a anului 2024, proiectele de gaming cripto au crescut rapid, ajungând la o capitalizare de 32 miliarde de dolari în martie. Ulterior, piața a încetinit, reducându-se la 17,8 miliarde de dolari. Deși pare mult, gamingul Web3 reprezintă doar 0,7% din capitalizarea totală a pieței cripto, fiind încă la început. Deși sectorul este în plină dezvoltare, investitorii de capital de risc au arătat un interes semnificativ pentru jocurile Web3. În primul trimestru al anului 2024, finanțările pentru proiectele Web3 au crescut cu 94% față de trimestrul anterior,
arătând o apetență puternică pentru această nouă nișă. De exemplu, din cele mai mari 10 investiții în tehnologie și platforme de gaming, 7 au fost legate de Web3. Așadar, deși Web3 este încă la început, investitorii par să vadă un potențial imens aici. Dar ce credeți voi? Este Web3 viitorul gamingului sau este doar un hype de moment temporar? Anul 2024 a fost monumental pentru inteligența artificială, în special cu utilizarea pe scară largă a chatboturilor AI, precum ChatGPT de la OpenAI. AI a devenit rapid una dintre cele mai influente narrative la nivel global, cu un potențial imens recunoscut nu doar în Web 2, dar și în spațiul cripto. Este fascinant să observ cum AI și cripto se completează reciproc, creând un ecosistem care ar putea revoluționa atât tehnologia blockchain, cât și experiențele utilizatorilor. AI și cripto s-au dovedit a fi o combinație puternică, iar ecosistemul a evoluat pentru a susține o varietate de cazuri de utilizare, de la sisteme descentralizate la calcule de agenți AI capabili să execute sarcini complexe. În plus, AI contribuie la îmbunătățirea funcționalității și automatizării contractelor inteligente, aducând astfel Web3 mai aproape de utilizatorii obișnuiți. Cu toate acestea, este important să recunoaștem că tehnologia AI și cripto este încă într-un stadiu incipient. Proiectele lucrează la dezvoltarea infrastructurii necesare pentru a facilita interacțiunile AI on-chain la scară largă. În încheiere, unul dintre evenimentele majore din a doua jumătate a anului vor fi alegerile prezidențiale din SUA, care vor avea loc în noiembrie. Piețele se așteaptă la volatilitate în perioada premergătoare și post-electorală, mai ales având în vedere așteptările legate de potențiala realegere a fostului președinte Trump. În plus, condițiile macroeconomice par să se relaxeze după aproape 2 ani de dobânzi record. Ce părere aveți despre aceste teme? Credeți că acestea vor defini restul anului 2024? Lăsați un comentariu. Dacă v-a plăcut acest raport, nu uitați să dați un like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest video. Eu sunt Xenia Melisa și acesta a fost tot pentru astăzi la Crypto aici. Dacă vreți să rămâneți conectați cu mine, mă găsiți pe X la Ron Xenia Melisa. Toate linkurile utile le găsiți în descriere de sub video. Ne revedem în următorul episod. Până data viitoare, stay safe, much love! Viitorul SocialFi, Web3 și socializarea. În lumea rețelelor sociale, aplicațiile Web3 au devenit tot mai... BNB Chain continuă să se dezvolte într-un ritm rapid.